și stilele fac frumoase zilele. Pentru tine sunt în stare să pun la picioare. Soarele și stilele fac frumoase zilele. Nu pot dacă că eu n-am cum, poate să fie. N-are. Că voi vreți să-mi dați de ceva să rămân aici, așa-i? Să nu mai pleca București. Vă băgați ăsta ceva, da, de elixirul tinereții. Fără tine n-am nicio valoare. Iubirea invidioasă, da, iubirea invidioasă. Hai, băieții! Cum am zis, poate să vină și... facem și o strofă în stație la Lizianu și după aia vine fata, da? Vine și fata. O primiți? Îi zic să vină, da? Bun, facem o strofă în stație la Lizianu, stăteam și citeam ziarul. Facem o strofă pentru domnul nostru, așa cum ne-am promis. Asta e foarte veche, antică și de mult, dar o facem la plăcerea domnului nostru, cu tot dragul, cum să nu. În stație la Lizianu stăteam și citeam ziarul, trecând o blondă după ultima mână. Domnișoară, domnișoară, ce problemă aveți de seara? Nu că nu lași prea bine, dar vă rog doar pentru mine. Domnișoară, domnișoară, ce problemă aveți de seara? Nu că nu lași prea bine, dar vă rog doar pentru mine. În stație la Lizianu stăteam și citeam ziarul, când odată fața mea a venit și Cristina. În stație la Lizianu stăteam și citeam ziarul, când odată cu o blondă ca după ultima mână. Și domnișoară, domnișoară, ce problemă aveți de seara? Nu că nu lași prea bine, dar vă rog doar pentru mine. Domnișoară, domnișoară, ce program aveți de seara? Nu că nu lași prea bine, dar vă rog doar pentru mine. Mulțumesc foarte frumos! Așa cum am promis, vine și Cristina, o prezență frumoasă, să cânte câte melodii.